Where you going? We're going somewhere. La Piazza. I love you. Kumaduk La Piazza. Forever and saved me. How traffic it is, Valentin. Very traffic. Acum stați aici 20 minute. După piața, vreau să dorm. Vreau să dorm, nu vreau să mergi deloc. Mă duc la patiserie, la Românești. Ha? Ce vrei, mami?